Să știți că, în afară de ceea ce vedeți în fața noastră aici, în afară de conturul corpurilor noastre, în plan subtil, noi suntem o energie în continuă mișcare, ce activează acești centri de forță, aceste roți cosmice, care lucrează în planul nevăzut și se reflectă în realitate prin stările, prin emoțiile, prin starea noastră de sănătate. Chakrele, aș zice că reprezintă cam prima noțiune pe care ar trebui să o înțelegi atunci când vrei să pătrunzi în interiorul tău. Să știți că vă puteți închipui chakrele umane ca niște vortexuri, ca niște spirale energetice care sunt dispuse de-a lungul coloanei vertebrale, iar cu cât mai multă lumină curge prin ele, cu atât aceste chakre se deschid mai mult și noi devenim mai armonioși. Chakrele sunt reprezentate grafic sub forma unor roți, unor flori. Fiecare dintre ele are corespondență o culoare din spectrul cromatic rogvaiv și are funcții specifice. Putem să zicem considera corpul nostru ca fiind un vid care este traversat de energie în mod continuu, unde în sfera acestei energii electromagnetice, pentru că așa se numește ea, fiecare celulă, fiecare atom, fiecare particulă din corpul nostru vibrează în funcție de structura biochimică. Cu alte cuvinte, organismul nostru ca un întreg, ca și plantele, ca și celelalte viețuitoare, ca și tot ce ne înconjoară, emit radiații electromagnetice. Și în jurul fiecăruia există acest câmp care îl înconjoară. Iar acest câmp se numește aura energetică. Deci aura este câmpul subtil care este alcătuit din energii diferite, pe frecvențe diferite, care corespund corpului subtil, corpurilor energetice și care înconjoară corpul fizic. Iar în funcție de gradul de evoluție, acestea se pot întinde pe o arie mai mică sau mai mare. Deci aura funcționează ca un contur care ține toate aceste corpuri la un loc, dar în același timp și ca un scut care ne protejează de vibrațiile joase și cu cât aura noastră e mai puternică, cu atât suntem și noi. Acum, chakrele noastre sunt în permanență în conexiune și au capacitatea de a recepționa și de a transmite energie din și în univers și pot influența activitățile spirituale, activitățile emoționale, activitățile intelectuale, activitățile corporale și psihologice ale fiecăruia. Ele se află într-o continuă mișcare, fie că noi ne dăm seama că suntem treji în starea de veche sau că dormim, iar această activitate influențează procesul glandelor endocrine, de unde pleacă, de fapt de la glandele endocrine, să zicem că afecțiunea sau în funcție de cum funcționează ele, apar sau nu apar afecțiunile fizice, precum și acțiunile noastre. Atunci când una sau mai multe chakre sunt în disarmonie, corpul începe să se îmbolnăvească. Ele influențează de asemenea și procesele emoționale, procesele fizice, iar apoi se manifestă în comportament, prin activități. Glandele endocrine sunt asociate cu chakrele respective, vor influența la rândul lor funcționalitatea organelor respective. De aceea spunem că toate activitățile spirituale pe care le facem, de fapt, influențează mai mult, în principal, starea noastră de sănătate. Deci, practic, orice activitate spirituală desfășurați, de fapt, dumneavoastră nu faceți altceva decât să vă faceți un bine și să lucrați la sănătatea dumneavoastră. La nivel general, cele mai mari dezechilibre ale chakrelor provin din traume mai vechi, din emoții blocate. Nivelul celular al corpului este influențat de toxine care au fost stocate în subconștient,
De aceea este important să ne confruntăm de fiecare dată cu emoțiile pe care le experimentăm. Și pentru a armoniza chakrele există numeroase tehnici, fiecare își poate alege ceea ce simte că îl ajută. O să vă prezentăm de-a lungul conferințelor pe care le vom ține diferite modalități prin care fiecare dintre dumneavoastră poate să-și găsească tehnica potrivită. Puteți să apelați la culori, la terapie prin culori, la aromoterapie, la reiki, la vindecarea cu ajutorul cristalelor, la yoga, la alimentație, la muzică, la meditații. Deci sunt foarte, foarte multe modalități prin care vă puteți armoniza chakrele. De aceea spunem că la Școala Iubirii dorim să vă oferim în primul rând sănătate, pentru că tot ceea ce facem duce la un echilibru al corpului subtil, al centrilor energetici, iar ei, odată sănătoși, se manifestă la fel și în exterior. Deci, armonia interioară vă veți putea bucura și în exterior. O să începem acum să vă prezentăm fiecare chakră în parte. Cum vă spuneam, ele sunt în număr de 7. După prezentarea fiecăreia dintre ele, Bogdan va face cu voi câte o meditație de 5 minute pe o muzică specifică. O să începem cu prima chakră, cu chakra rădăcină, care este denumită și Muladhara chakra. O să vă și arăt o imagine imediat. Muladhara chakra este prima chakră. Ea stă la baza coloanei vertebrale între anus și organul sexual. Această chakră este asociată cu instinctul de supraviețuire, cu securitatea, cu forța vitală, cu potențialul, cu energia, cu adaptarea, cu viața în general, cu vigoarea, cu relația cu lumea fizică, durerea sau plăcerea fizică. Atunci când este în echilibru, o să puteți simți o profundă conexiune cu natura, de exemplu. În schimb, atunci când este în dezechilibru, apare frica și incapacitatea de a rămâne concentrat, de a rămâne liniștit. Interesul față de viață începe să se piardă, încep să apară resentimentele și de aceea, pentru a echilibra această chakră, este important să vă depășiți fricile. Puteți să meditați asupra lor, puteți să conștientizați că această frică apare de fapt doar asupra mentalului și că de fapt frica nu există. Muladhara chakra influențează, vă spuneam la început că fiecare chakră influențează și are legătură cu glandele endocrine, care la rândul lor influențează anumite organe. Deci Muladhara chakra influențează suprarenalele, rinichii, prostata, intestinul subțire, colonul, măduva sacrală și când nu este în armonie încep să apară probleme la nivelul acestora. Ca și reprezentare, Muladhara chakra este de culoare roșie, are o formă geometrică pătratul și este reprezentată ca un lotus cu 4 petale. O să vă și arăt acum cum arată Muladhara chakra. Imediat vom merge pe... Deci aceasta este Muladhara chakra, da? Dacă atunci când dorim să medităm cu Muladhara chakra, putem să ne imaginăm cum ne aruncăm printr-un pătrat de culoare roșie, putem să vizualizăm și elementul caracteristic, elementul pământ. O să vedeți că fiecare chakră în parte reprezintă câte un element. Ca și să vă mai spun câteva lucruri despre Muladhara chakra, cum puteți să recunoașteți persoanele care au și cum puteți vedea la dumneavoastră dacă aveți o Muladhara chakra foarte bine dezvoltată sau nu. Deci Muladhara chakra, această chakră dorește stabilitate, dorește siguranță, putem să zicem că dorește bani pentru a trăi și pentru a mânca. Spuneam că ea are legătură cu integrarea în plan material.
Deci, întotdeauna dacă dumneavoastră căutați, să zicem, un partener sau dumneavoastră sunteți o persoană care aveți o Muladhara Chakra bine dezvoltată, veți căuta acele persoane care, să zicem, că vă pot oferi ajutor chiar și atunci când aveți nevoie să vă plătiți o factură sau când aveți nevoie de suport material. Acel cineva care e acolo lângă dumneavoastră și atunci când vă e rău, care merge cu dumneavoastră la spital când rudele sunt bolnave, care, chiar dacă în mod normal să zicem că n-ar fi făcut acele lucruri. Dacă această chakra este în armonie, să știți că va atrage acele persoane fericite, stabile, acele persoane sănătoase. În schimb, dacă Muladhara Chakra nu este în armonie și vă trimite semne distorsionate, veți căuta dumneavoastră același lucru și în ceilalți, adică veți căuta confuzie și haos. Oamenii instabili care se schimbă odată cuvântul, cei care acum te iubesc, peste 10 minute au uitat ce au spus, aceștia sunt cei care au o Muladhara Chakra nearmonioasă. Cei care azi le pasă, dar mâine poate îți trimit îți vă dau doar un telefon și nu sunt acolo și fizic. Sunt acei oameni care se bazează pe dumneavoastră mai mult pe ajutorul financiar, care mereu trec printr-o criză de personalitate, care vă zdruncină relația, care nu sunt niciodată siguri pe relație. De asemenea, tot într-o dizarmonie a acestei chakre sunt și relațiile de cuplu, care sunt situate pe primul centru. Aici acestea încep printr-o aventură de o noapte și rareori se soldează cu o relație de lungă durată. Să știți că pentru a vă armoniza această chakra, vă spuneam la început că și alimentația este unul dintre factori. Deci, dacă doriți să vă armonizați prin alimentație, puteți să aveți o dietă bogată în proteine, în condimente picante, în rădăcinoase. Vedeți că întotdeauna dacă urmăriți un pic firul logic asupra lucrurilor pe care vi le voi spune, o să vedeți că atât caracteristicile chakrei, cât și ce am spus mai devreme despre alimentație sunt în strânsă legătură cu elementul care domină această chakră, în acest caz pământul, da? Deci pământul este acel element greu, da? De aceea vorbim despre proteine, vorbim despre rădăcinoase, despre legumele care cresc în pământ, deci întotdeauna puteți să faceți astfel de conexiuni logice. O să las acum pe Bogdan să vă mai spună câte ceva despre Muladhara Chakra și apoi să facem meditația de câteva minute pe o muzică specifică. Te rog, Bogdan. Da, deci după această expunere excepțională pe care a făcut-o Andreea, nu pot decât să vă spun că trebuie să facem această meditație de 5 minute. M-a impresionat și pe mine. Noi am fost la Frații Jderi, nu mă așteptam, am fost la Frații Jderi în mai și a prezentat și acolo centri de forță și vreau să spun că este o mare, mare diferență. Cei care au fost la Frații Jderi știu acest lucru. Și se pare că avem în publicul nostru și câțiva cursanți foarte vechi. Da. Bun, deci o să trecem acum să realizăm această exemplificare pe primul centru, pe centrul Muladhara. Este important să rămâneți într-o stare de relaxare, atâta tot, să urmăriți să fiți receptivi și să simțiți această energie a Pământului. Muladhara este situat ca poziționare în zona de jos, să spunem în zona dintre anus și sex, acolo este centrul acestui centru de forță, deci pe cât posibil ne orientăm către partea de jos a corpului și urmărim să ne relaxăm. Începem acum această scurtă meditație, pe cât posibil spatele drept, ochii închiși. Începem acum.
Suficient, revenim ușor. O las acum pe Andreea să prezinte cel de-al doilea centru de forță, Svadhisthana Chakra. De asemenea, cei care vor rămâne până la final, fiind prima noastră transmisie live, vor câștiga cu toții o vacanță spirituală împreună cu Școala Iubirii, la alegere. Noi facem aceste vacanțe cam 2 pe lună. Deci toți cei care vor rămâne până la final vor câștiga acest premiu special, câte o vacanță la alegere cu Școala Iubirii. Continuăm acum prezentarea celui al doilea centru de forță. O las pe Andreea astăzi să vorbească numai ea. Este o surpriză din partea mea către ea, pentru că vreau să vă spun că se descurcă foarte bine deja. Eu doar o să fac împreună cu dumneavoastră meditațiile. Mulțumesc. Nu mă așteptam. Da, să mergem acum mai departe. O să vedeți că vă spuneam că și muzica este specifică, în sensul că pe măsură ce vom urca pe filonul centrilor de forță, o să vedeți că și muzica se rafinează. Pe Muladhara Chakra avem o muzică mult mai grosieră, da, cu tobe. Să zicem că un aspect pe care nu vi l-am spus, animalul caracteristic al acestui centru este elefantul, dacă nu mă înșel. Da? Deci elefantul, și a văzut că și muzica era ca și cum ar călca un elefant pe sol. Bun. Mergem acum mai departe cu următorul centru de forță. O să vă mai arăt acum o reprezentare grafică, să înțelegeți puțin cum sunt ei poziționați. Deci avem Muladhara Chakra aici, acum suntem pe Svadhisthana Chakra, vom continua cu Manipura, cu Anahata Chakra, cu Vishuddha, cu Ajna și cu Sahajara. Bun, să revenim la... Așa. Bun. Deci, cea de-a doua chakră, Svadhisthana Chakra, este situată în zona sacrală, în zona sexului, la baza coloanei vertebrală. Această chakră este asociată cu forța fizică, cu vitalitatea, cu instinctualitatea, cu sexualitatea, cu relațiile interpersonale
Și atunci când este în echilibru, putem să zicem că individul este foarte deschis, este prietenos, este amabil și respectuos cu cei din jur, însă în dezechilibru aduce nesiguranță, instabilitate sexuală și emoțională, incapacitatea de a exprima adevăratele sentimente, să zicem și eu, chiar și o senzație de vină. Pentru a o echilibra, atunci când se conștientizează acest centru, puteți să încercați să înțelegeți ce vă deranjează în relațiile pe care le aveți cu ceilalți, dacă trebuie să fiți mai respectuos, mai sincer, dacă vă exprimați în totalitate în plan sexual, ca și organe pe care le influențează, da, fiind situate în zona sexuală, influențează zona genitală cu ovarele, uterul, testiculele, prostata, rinichii, vesica urinară, intestinul gros și splina. Ca să vă imaginați această chakră, o să vă arăt din nou cum arată. Deci este un lotus cu 6 petale. Forma ei caracteristică este semiluna, o puteți vedea aici. Da? De culoare vă puteți imagina cum vă aruncați într-o semilună de culoare portocalie, iar elementul caracteristic acestei chakre este apa, da? Deci am plecat de la elementul pământ, acum am ajuns pe apă. Dacă vă doriți să vă armonizați această chakră prin alimentație, este bine să mâncați cât mai multe nuci, vanilie, scorțișoară, fructe dulci și semințe, susan mai ales. Svadhisthana, deci dacă aveți o svadhisthana foarte bine activată, vă doriți pasiune, scântei aici și acum. Este o chakră plină de viață, aceste persoane îți fac inima să pulseze, să dorească, să spere, dau acea senzație că energia este pe cale să dea în clocot. De multe ori, majoritatea cuplurilor sunt axate pe această chakră, deci pe sexualitate, să zicem, ceea ce nu este un lucru chiar bun. Și de multe ori se întâmplă să ne alegem partenerul în funcție de, bazându-ne, să zicem, doar pe această chakră. Însă, pe măsură ce ne dorim atât conexiuni intense, atât la nivel sexual cât și la nivel de suflet, o să vedeți că o să aveți nevoie de mai multă emoție. În disarmonie această chakră, dacă doar această chakră predomină, o să vă doriți un partener care să fie vulcanic, să fie imprevizibil în relațiile intime, dar aceste persoane, să știți că nu sunt acei parteneri stabili. Pentru că vă spuneam că această chakră guvernează în principal sexualitatea, senzualitatea, dar pe de altă parte și creativitatea și securitatea, iar unui cuplu a cărui energie predominantă este cea sacrală, să zicem că îi place să aibă o viață confortabilă, într-o căsuță drăguță, să aibă activități casnice. Dacă această chakră este închisă, puteți să aveți parte de experiențe nefericite, să nu vă exprimați în cu totul, să fiți atras de cineva care este și el la fel, de persoane geloase, persoane mereu nervoase. De asemenea, există posibilitatea să vă căsătoriți din motive greșite, pentru că această chakră guvernează și integrarea în plan social. Și vă spuneam că în disarmonie, în cele mai multe cazuri, astfel de relații bazate pe Svadhisthana sunt dominate în preponderență de sex. Deci, în primul rând, puteți să puneți, să zicem așa, un egal la Svadhisthana între sexualitate, între integrarea în plan social, între creativitate și emoții. Să știți că majoritatea oamenilor sunt dezvoltați pe această chakră. Vă spuneam că are o culoare portocalie, în alte culturi să zicem că se
contopește cu prima chakra, cu Muladhara chakra, deci putem să-i atribuim o culoare roșu-portocaliu, de aceea să zicem și culoarea sexualității este roșu, cea care trezește instinctele acestea. Bărbații sunt foarte bine dezvoltați pe această chakra pentru că ei sunt mai mult axați pe energia sexuală decât femeile, care să zicem că pot să urce ceva mai mult până la nivelul lui Anahata, de aceea ele sunt mai afective. Deci ideea este să încercați să vă urcați energia mai sus de acest centru, pentru că și în această zonă avem parte tot de o energie gregară, să zicem. Bogdan, ce mai vrei să ne spui despre această chakra? Decât că trebuie să ne pregătim pentru exemplificare. Muladhara și Svadhisthana, primele două chakre, sunt în legătură și cu această stare de oboseală pe care noi o manifestăm uneori. Și un exemplu foarte clar, noi azi dimineața ne-am trezit foarte devreme, am făcut foarte multe lucruri, să spunem, și totuși la ora aceasta suntem odihniți, liniștiți. Asta înseamnă că aceste chakre funcționează, să spunem, bine în structurile noastre. Începem? Da. Deci, din nou spatele drept, ne relaxăm, ne focalizăm la nivelul lui Svadhisthana chakra.
Suficient, revenim ușor. Continuăm acum prezentarea. Da, imediat continuăm. Da. O să continuăm cu Manipura Chakra. Mie mi s-a părut că la Svadhisthana Chakra s-a simțit mai bine decât ne-am simțit mai bine. Bun, continuăm cu Manipura Chakra. Să vă arăt, să vă spun în primul rând că ea este situată sub buric, la câte degete? La 2 degete sub buric. Să știți că o să găsiți mai multe poziționări a Manipurei în sursele pe care o să le găsiți pe internet. Unii spun că este situată în zona plexului solar, dar da, ea este situată la 2 degete sub umbilic. În fond, nici asta nu este fundamental, pentru că chiar și aceste chakre, ele există dacă dumneavoastră credeți în ele. Dacă nu, să știți că vă puteți fericiți și fără să credeți în chakre. Dar să continuăm. Bun, deci Manipura este asociată cu ego-ul, este asociată cu încrederea în sine, cu expansiunea, cu controlul, cu voința, cu pasionalitatea, cu expansiunea spirituală, cu coordonarea sentimentelor, cu capacitatea noastră de autocontrol. De fapt, se spune că Manipura este, de fapt, casa ego-ului. Atunci când este în echilibru, individul începe să simtă pacea interioară, să simtă toleranță, să simtă acceptare, încredere în sine și o capacitate mare, o putere mare de voință și de a-și duce la îndeplinire toate obiectivele. În schimb, în dezechilibru, individul simte fie nevoia de a domina sau este timid, deci una dintre cele două extreme. Ca și reprezentare grafică, o să vă arăt acum Manipura Chakra. El este de culoare galbenă, forma geometrică este triunghiul, este un lotus cu 10 petale și elementul său caracteristic este focul. Deci acest centru de forță, da, am plecat de la pământ, apă, deja am ajuns la foc, să zicem că este elementul care se găsește cel mai puțin în structura umană, deci majoritatea oamenilor au elementul foc foarte slab dinamizat. Bogdan, dacă vrei să ne povestești ceva despre elementul foc. Da, Andreea mă tot provoacă, dar eu tot nu o să o susțin astăzi la conferința care o susține decât subtil să spunem. Aceste conferințe, știți că le facem, vă spun și un secret acum, le facem pentru ca Andreea să mediteze și ea cumva mai mult, pentru că ea, vreau să spun că este ca un argint viu care tot timpul face lucruri, foarte multe lucruri, însă foarte puțin timp îl petrece meditând. Așa că am găsit o modalitate foarte simplă de a o pune în fața unor oameni și felul acesta Andreea face meditație. Mai multă meditație. Așa, ca să vă armonizați la nivel de alimentație, să zicem, focul în dumneavoastră, este clar că aveți nevoie de... Deci ce este foc? Este alimentele foarte picante. Da? Deci cât mai multe alimente foarte picante și carbohidrați. Deci pâine, paste, cereale, dar și produsele lactate, iaurtul, iarăși și acestea vă vor ajuta să vă armonizați cât mai bine Manipura. Să știți că dacă aveți o Manipura foarte bine dinamizată, vă doriți să faceți cât mai multe lucruri, de să mergeți cât mai departe, să nu vă uitați înapoi, să nu vă place să desficați firul în 4, să judecați sentimente, să vă complicați în nevoi și toate acele nimicuri despre care oamenilor le place să vorbească și cu care și rosesc timpul. Deci vă place să fiți cât mai pragmatici, simpli și la obiect. Această chakra, vă spuneam, că are în vedere voința, puterea, ambiția, obiectivele. Deci cuplul care este axat pe Manipura este un cuplu al puterii, este cuplul care își dorește prestigiu, faimă, respect,
din partea societății. Puteți să întâlniți o astfel de persoană la un eveniment social, politic, într-un astfel de cadru. Persoanele cu manipura bine dinamizată, acestora le place să aibă dreptate tot timpul, să aibă răspunsurile, să le explice, au de îndeplinit obiective, au o voință foarte, foarte puternică, sunt atrase de persoanele care pun munca pe primul plan înaintea familiei, iar această ceacră o să vă facă să vă simțiți atras, dacă și dumneavoastră o aveți activată, de persoanele care sunt avide după prestigiu, după putere, după împlinirea pasiunilor pe care le au. Manipura are viziune și dorește cineva care posedă de asemenea, pe cineva care dorește să realizeze ceva în această viață, pentru că a vorbi și a gândi nu este suficient pentru ei. Dacă funcționează armonios, vă veți simți atras de cineva care nu e doar un visător, este un om de acțiune, un om care își pune idealurile în practică. În schimb, în disarmonie o să fiți atras de persoanele care sunt mereu nehotărâte, care încep o activitate, dar nu o duc la bun sfârșit, care nu se angajează niciodată în proiecte pe termen lung, se concentrează doar pe planificare și mai puțin pe acțiune. Și s-ar putea să fie chiar acele persoane care fac o diferență în lume, dar nu au suficient timp să pună și bazele unei relații de cuplu armonioase și sunt preocupate mai mult de statutul social, de carieră și mai puțin de familie. O să observați probabil că puțini oameni au dezvoltat focul în structura subtilă. Sunt puțini oameni, acei care sunt foarte siguri pe ei, care pun piciorul în prag, care au voință, care sunt carismatici. În meditațiile cu focul, există chiar și meditații specifice cu focul pe care le vom preda în cursul în cursul conferințelor și taberelor pe care le facem. Meditația de bază cu focul se numește meditația Tumu, care lui Bogdan îi place foarte mult și pe care chiar am predat-o în prima tabără spirituală pe care am organizat-o. O să facem acum o meditație pe foc, pe Manipura chakra. Să știți că în taberele următoare o să vă învățăm și cum puteți să meditați cu mantre, pentru că fiecare chakra are și o mantră, un sunet subtil care o să vă pună în rezonanță și mai mult cu vibrația acestei chakre. O să începem acum meditația pe Manipura chakra. Ne pregătim. Începem acum această meditație, ochii închiși, ne focalizăm în zona abdominală, urmărim să relaxăm această zonă. Începem acum această meditație scurtă.
Suficient? Abia aștept să văd, draga mea, ce se petrece mai departe cu centrii ceilalți, cu Anahata, cu Vishuddha, cu Ajna și cu Shahajara. De asemenea, eu cred că o să fiu primul câștigător a unei tabere, că o să rămân până la sfârșit în emisie și tu, evident, și să vedem dacă și ceilalți vor rămâne până la final. Deci, atenție, aveți cadou din partea noastră, fiind prima noastră transmisie video, o vacanță spirituală pe care dumneavoastră vă veți alege, bineînțeles, la una din taberele care le vom organiza atât în anul acesta cât și la anul. Și să știți că acolo în partea stângă aveți și posibilitatea de a ne trimite mesaje, deci dacă aveți vreo întrebare la care vreți să vă răspundem acum în direct, o puteți face. Iar dacă mâine veți avea o stare foarte bună toată ziua, să știți că are legătură cu prezentările Andrei și cu meditațiile făcute de noi doi împreună aici. Așa, să mergem mai departe, am ajuns la Anahata. Anahata este chakra inimii, ea este cea de-a patra chakră, este localizată în zona pieptului, este asociată cu afectivitatea, cu armonia, cu altruism, cu starea de iubire fără obiect, cu capacitatea de a iubi necondiționat, cu respectul de sine, cu iertarea, cu speranța, fie că e vorba de dragoste și compasiune sau empatie cu alții, de iubirea față de animale sau pentru a crea o lume mai bună, toate aceste lucruri sunt legate de Anahata Chakra, deci de iubire. A învăța să oferi necondiționat iubire și de a nu fi egoist reprezintă cheia deschiderii acestei chakre. În echilibru o să experimentați toleranță, acceptarea necondiționată a vieții, echilibru perfect între planul mental și planul spiritual. În dezechilibru, individul ajunge să respingă dragostea oferită, să prefere să stea în solitudine, sau să fie codependent de emoții distorsionate. La nivel fizic apar probleme cardiace și disfuncții ale sistemului imunitar. Atunci când se meditează la nivelul acestei chakre, putem să ne gândim că toate ființele merită respectul și dragostea. Ca și organe pe care le guvernează această chakră sunt inima, sistemul respirator și sistemul circulator, umerii, brațele, pielea este organul cu care rezonează cel mai mult Anahata, să zicem. Iar ca și reprezentare o să vă arăt acum cum arată Anahata Chakra. Anahata are o culoare verde, este o chakră sub forma unui, deci reprezentarea grafică este cercul de culoare verde și elementul caracteristic este aerul. Putem să spunem că atunci când facem meditație cu Anahata Chakra, putem să vizualizăm cum ne aruncăm printr-un cerc de culoare verde. Să mai zic că este un lotus, da? Pentru că spuneam că fiecare chakra putem să-l comparăm, să zicem, cu un lotus. Acesta are 12 petale, iar elementul caracteristic este aerul. Deci vedeți cum deja ne-am rafinat elementele, am plecat de la pământ, apă, foc, acum suntem la aer, pe iubire. Iar ca alimente pe care le puteți adăuga în dietă pentru a vă armoniza cât mai mult centrul inimii sunt cât mai multe legume verzi, ceai verde, deci vedeți că totul corespunde cu totul, avem verdele, culoarea verde a dragostea, care conferă o stare de pace, de liniște și care este evident în legătură cu iubirea. Să știți că o chakră armonioasă a inimii își dorește iubire, își dorește să fie iubită. Deci persoanele care au armonizat aceste chakre își doresc cât mai multă iubire, pentru că aceasta este singura limbă pe care inima o vorbește. Își dorește să-i facă pe ceilalți importanți și auziți, să le arate că existența lor este importantă în această lume.
Iar în echilibru, Anahata își dorește un partener altruist care ține la ceilalți mai mult decât prin simple acte sociale și de politețe, un partener care iartă, un partener care se lasă iertat cu ușurință, care poate oferi alinare și care poate oferi înțelegere chiar și în cele mai aprige certuri. Astfel de persoane își doresc conexiuni puternice la nivel de suflet, nu se mulțumesc cu conversații de umplutură pentru a evita lucrurile cu adevărat importante. Aceste relații, să știți că sunt cele mai dorite de către ambii parteneri care doresc să se implice, să iubească, să contribuie la solidificarea cuplului și își doresc fericirea atât pentru ei cât și pentru cei din jur. Realizează acte de caritate. Așa, vă mai spunem că dacă nu există un echilibru la nivel de Anahata, vom fi atrași de persoane care au aceeași problemă ca și noi. Vom lăsa ușa deschisă, să zicem, unor persoane care nu sunt centrate în inimă și vom avea de-a face, vom exagera în fiecare detaliu, vom crede că orice salutare, orice cuvânt înseamnă mai mult decât în realitate și se va solda cu atragerea acelor persoane care le place să se afle în centrul atenției, să se simte importante, dar care nu vor răspunde niciodată cu aceeași monedă. O altă disarmonie a acestei chakre, mai ales când a fost rănită în mod constant, constă în a pune accent doar pe lucrurile superficiale, în loc de a asculta și a ne îngriji de nevoile cu adevărat reale ale partenerului. Așa că s-ar putea să atragi de fiecare dată pe cineva care se pune pe primul loc, iar ție nu-ți oferă același privilegiu. La nivel optim de funcționare, o anahata bine armonizată va atrage persoane care vor oferi la fel de multă dragoste pe care o dați în schimb, care este disponibilă emoțional, o persoană care este sensibilă și care este blândă. Vă spuneam că femeile sunt în general mult mai afective, deci mult mai activate pe acest centru de forță și optim este să avem o relație, evident, în care partea afectivă să primeze. O să facem în continuare exemplificarea chiar pe această melodie. Începem acum, ochii închiși. Acest centru de forță este situat în mijlocul pieptului. Începem.
Suficient, revenim ușor. Este foarte frumos să o ascultăm cu toții pe Andreea și din când în când să mai facem o meditație. Mulțumesc, Aurel, pentru cuvintele frumoase. De-abia aștept să văd ce prezinți tu la următoarea conferință, eu nu o să zic nimic. Bun, mergem mai departe. Mai avem câteva minute, se pare că o să depășim de data aceasta o oră, dar o să încercăm ca în dățile viitoare să ne încadrăm. Deci am ajuns la chakra gâtului, la Vishuddha, care este situată în zona gâtului, da? Deci o avem în această zonă. Este asociată cu elevarea, trăirile sublime, cu inspirația, cu independența, cu gândirea fluentă și spirituală, cu sentimentul de securitate și, în general, cu comunicarea și expresia. Deja de la acest nivel, energia se elevează și mai mult și dacă de-abia până pe Anahata, să zicem că mai eram dezvoltați, deja de la această zonă în continuare, centrii acestea sunt din ce în ce mai puțin activați. În echilibru, individul înțelege și cunoaște foarte bine echilibrul vorbirii, dar și expresia tăcerii, da? Tăcerea este de aur, așa cum se spune, își pune foarte mare încredere în intuiție, are capacitatea de a asculta vocea interioară, însă în dezechilibru sunt acele persoane care vorbesc fără nicio semnificație, cărora le place să bârfească, persoanele cărora le este frică să fie judecate și respinse, care nu spun niciodată nu și care au în general o capacitate foarte scăzută în a comunica. Pentru a deschide această chakra este nevoie să fiți cât mai onești, atât față de tine cât și față de ceilalți, să nu mințim. Iarăși, dezarmonia lui Vishuddha sunt acele persoane care spun foarte multe minciunele și care nu sunt capabile să trăiască în adevăr. Putem să practicăm mai multe activități creative care să ne activeze chakra gâtului, putem să scriem, putem să pictăm. Când medităm cu această chakra, să vă întrebați dacă ați zis lucruri pe care ar fi putut să-i rănească pe ceilalți sau dacă sunt lucruri pe care le țineți pentru dumneavoastră și nu le transmiteți mai departe. Evident că, fiind în jurul gâtului, guvernează gâtul, cel mai cu pregătere, și glanda tiroidă, care secretă hormonii tiroidieni, care sunt responsabili de creșterea, de maturizarea noastră. De asemenea, gâtul, esofagul, corzile vocale, limba și orificiul bucal. Ca și reprezentare, este un lotus, o să vi-l arăt imediat, un lotus cu 16 petale. Este reprezentat sub forma unui oval de culoare albastră, da? Iar elementul caracteristic este eterul. Deci ne putem imagina cum ne aruncăm printr-un oval de culoare ne putem arunca printr-un oval de culoare albastră. O să fac o scurtă pauză pentru că am primit aici o întrebare. Ne spune Cristina că dacă îi place culoarea verde, am nevoie de iubire. Evident că și culorile, la fel ca orice lucru din univers, sunt și ele niște rezonanțe, deci dacă au niște rezonanțe, sunt o energie în continuă mișcare, deci într-adevăr, dacă ești atrasă de culoarea verde, înseamnă că ești o persoană care are o anahata bine activată, ești o persoană care îi place liniștea, o persoană afectivă, care îi place să stea în natură. Da, la întrebări pot să răspund și eu. S-a constatat clar legat de anahata, de această culoare verde, că s-a făcut un studiu al poliției și s-a constatat că în spațiile unde există foarte mult verde se petrec foarte puține probleme, să spunem, legate de securitatea oamenilor. Deci sunt mai puține furturi, mai puține crime. Exact. Și cred că asta nu putem să observăm și în București, și în jurul, în partea de nord, unde sunt mai multe parcuri și întotdeauna vom avea în partea de nord, că acolo practic crește și mai mult vegetație. Da, unde locuim și noi, de asemenea. Așa. Bun, să mergem mai departe. Da, o să aveți și lecția, există și în format scris, puteți să o... Noi avem
toate aceste informații spirituale, să zicem, la mine au plecat și prin influența lui Bogdan, au plecat și am început să scriu foarte mult pe blog. Puteți să urmăriți blogul feminin la superlativ.ro, să găsiți acolo toate aceste informații despre chakre, sunt nenumărate articole, la fel și pe Școala Iubirii. Da, cel mai bine întrebările o să vă rugăm să le puneți cumva la sfârșit, pentru că să urmărim, noi să facem prezentarea și la sfârșit să comunicăm cu dumneavoastră ca să urmărească și ceilalți prezentarea, pentru că timpul lor nu este așa foarte mare. Bun, deci revenind la Vishuddha, da, spuneam că aici elementul caracteristic este eterul. Practic am trecut acum prin toate cele 5 elemente din care este structurat universul și întreaga creație, prin eter, care dă naștere pământului, pământ, care dă naștere apei, focul, aerul și din aer iar trecem în eter. O să avem o lecție specifică pe aceste 5 elemente. La chakra gâtului, la nivel de alimentație, este bine să beți multă apă, suc din fructe, cum sunt piersicile și merele. De asemenea, persoanele care își doresc și sunt activate pe Vishuddha în relația de cuplu, doresc să asculte și să fie ascultate. Cineva care dorește să împărtășească ce a aflat, care te ascultă fără întrerupere, care folosește cuvinte pentru a-și exprima nevoile, dorințele, visurile. Dacă nu funcționează armonios, veți fi atras de cineva care domină conversațiile, care vorbesc peste dumneavoastră, vă întrerup, care vorbesc doar pentru a se afla în treabă, să capteze atenția. De asemenea, o astfel de relație în dizarmonie este axată cu Vishuddha în dizarmonie este axată mai mult pe sex, pe bani, fără să lase loc de comunicare. S-ar putea să vă tot o dezarmonie acestei chakre, să fiți atrași de persoanele care nu reușesc să se exprime, cei la care nu știți niciodată ce gândesc, ce simt. Iar în spate, fie se pot afla abuzuri la nivel fizic, la nivel emoțional, sexual, care nu lasă vocea interioară să fie auzit. Acest cuplu, care este bine axat pe Vishuddha, se întâlnește foarte rar, pentru că este vorba de acele persoane talentate care simt lumea cu ajutorul simțului, care sunt intuitive, care trăiesc în armonie cu planeta, care tind să aibă spirit de artist. Deci este bine să rețineți că la Vishuddha avem capacitate de comunicare și o intuiție foarte bine dezvoltată. Pe măsură ce reușim să ne trezim în Vishuddha, putem să avem acces la nivelul clișeelor akashice. Aici sunt stocate viețile noastre trecute, prezente și viitoare, deci acestea sunt percepute ca o singură durată. Și o să realizăm acum și meditația cu Vishuddha. Deci ne pregătim, ne focalizăm în zona gâtului, urmărim să percepem o stare de relaxare, putem percepe trecutul, prezentul și viitorul ca o singură durată. Începem acum.
Suficient. Continuăm acum prezentarea. Deci vă reamintesc, avem un premiu special pentru voi, o vacanță spirituală pentru cine va rămâne până la sfârșitul primei transmisii. Mai avem încă două chakre, Ajna Chakra și așa. Abia aștept, Andreea, să văd Da, am prezentarea mai ajuns departe. la Ajna Chakra. Acesta este localizată în zona din mijlocul frunții, mai este denumită și cel de-al treilea ochi, centru de comandă și control, dar deci l-avem localizat în zona dintre cele două sprâncene, în mijlocul frunții. Este asociată cu gândirea, cu procesele mentale, cu procesele de clar viziune, cu vederea interioară. Odată ce ne deschidem acest cel al treilea ochi, putem să intrăm în conexiune cu entități din alte planuri, putem să comunicăm telepatic cu acestea, să auzim mesaje din alte falii de vibrație, din alte realități subtile. Practic, prin această chakra poți vedea adevărul, lumea așa cum este centrul forței psihice. În echilibru, persoanele cu o ajna bine dezvoltată au o stare avansată de conștiință spirituală, manifestarea intuiției în viața de zi cu zi. În dezechilibru, concentrarea individului este doar asupra intelectualității, ignoră aspectele metafizice, refuzul de a cunoaște conceptele spirituale, frica de intuiție, iar la nivel fizic se manifestă prin dureri de cap, prin coșmaruri, prin halucinații, prin dezechilibre la nivelul somnului. Când meditezi cu această chakra, este bine să-ți concentrezi atenția asupra faptului că toți venim din aceeași sursă. Trebuie doar să ne trezim și să ne amintim aceste lucruri și încercați să vă deschideți mintea, să căutați adevărul, chiar dacă acest lucru vă sperie la început. Ajna Chakra guvernează glanda pinală, care s-a dovedit de către oameni de știință că de-a lungul vieții, deci pe măsură ce îmbătrânim, această glandă se calcifiază, deci ea practic împietrește și noi trebuie să fim într-o continuă stare de vigilență și de a o pune la lucru. Această glandă este cea care secretă melatonina, care este responsabilă de reglarea stărilor de somn, veche și de vigilență. De aceea vă spuneam că este în legătură cu transcenderea acestei realități, da? Cu capacitățile telepatice în somn. Noi, de fapt, putem să trecem într-o altă realitate, să discutăm și despre acest subiect într-o lecție următoare. Și așa, de asemenea, controlează simțul vizual, nasul, urechile și sinusurile. Ca și formă geometrică, o să vă arăt acum, ea nu are practic o formă definită, pentru că ea în sine nu este o chakra, este centrul și totalitatea tuturor gândurilor noastre. Culoarea este indigo, mov. Deci când facem o meditație cu această chakra, putem să ne aruncăm într-o culoare mov puternică, da? Nu avem niciun element caracteristic la Ajna Chakra. Bun. Să mergem mai departe. Ajna Chakra Ajna Chakra, pentru persoanele care sunt bine dezvoltate pe acest centru, ele trăiesc într-o deplină armonie spirituală, dincolo de ceea ce se vede în fizic. În astfel de cupluri putem să întâlnim chiar și dragostea platonică. La nivel de alimentație, puteți să consumați cât mai mult suc de struguri rafine, acestea decalcifică glanda pinală
și de asemenea să consumați cât mai multă apă alcalină și cât mai puțin flor. Primele elemente, să zicem așa, care vă indică că această ceacră începe să se deschidă, o să simțiți o presiune în zona capului, puteți să aveți chiar dureri de cap, sensibilitate la sunete, sensibilitate la lumină, dar și o intuiție crescută. Să știți că persoanele care caută așna, armonia așnei în ceilalți, aceștia își doresc înțelegere și percepție, aprobare, să nu fie ignorate și când funcționează corect veți fi atras de parteneri care apreciază punctul de vedere și are încredere în judecata dumneavoastră, cineva care speră să-l puteți ajuta. În schimb, în disarmonie, aștia te va îndrepta către persoane care vor să aibă mereu dreptate, iar ce să spună că greșești, cineva care crede că ești prea nebun, că ești prea sensibil, că prea mare, ai o capacitate de înțelegere a lucrurilor incorrecte. Cineva care practic își dorește să vă controleze. De asemenea, mai puteți fi atrași de persoanele care nu sunt oneste, care știu că greșești, dar nu îți spun și te lasă să te rănești. Astfel de persoane pot avea probleme de fidelitate și se confruntă cu dragostea asta și acceptarea oarbă. Să realizăm acum meditația pentru Ne pregătim așa. acum pentru meditația exemplificare. Ne proiectăm în zona din mijlocul frunții, deci în zona capului, și urmărim să percepem starea de non-gânduri. Începem acum. Suficient. Revenim ușor. Și am ajuns acum și la ultima chakră, la Sahasrara Chakra, centrul spiritual al ființei. Aceasta este localizată în zona din creștetul capului, la 7 degete deasupra acestuia. Este considerată a fi chakra conștiinței pure, în legătură cu absolutul etern, cu spiritualitatea, cu înțelepciunea, cu starea fizică de meditație, responsabilă de eliberarea karmei, de legătura cu sursa universală de energie și conștiința colectivă. De aici vine inspirația, controlul gândurilor, conștientizarea scopului nostru în viață. În echilibru, individul poate cunoaște unitatea cu divinul, abandonul ego-ului în fața binelui universal,
sentimentul conectării cu tot ceea ce este, iar în dezechilibru este legată de neputința de a elimina frică și anxietatea, de incapacitatea de vizualizare, de depresie, de necredință în spiritul divin, de frică de tot ceea ce ține de spiritual, de confuzie, de apatie, iar la nivel fizic apar suferi, dureri de cap. Și când se meditează cu această chakră, trebuie să conștientizăm blocajul nostru principal și anume atașamentele asupra realității. Pentru că, în final, să știți că toate marile religii spun că este nevoie să renunțăm la atașamente, pentru că atașamentele înseamnă dorințe, iar dorințele nu aduc omului decât suferință. Și să știți că nu este vorba doar de atașamente la nivel material, dar și de idei, de stereotipuri, de atașamente afective de asemenea. Sahasrara chakra guvernează glanda pituitară, care secretă hormonii cu ajutorul cărora se comunică cu restul sistemului endocrin și se conectează la sistemul nervos central. Deci, să zicem că Sahasrara chakra este chakra care le încununează și le înglobează pe toate. Ca și culoare este albă strălucitoare, strălucitoare sau indigo. Da? Deci avem chakra celor 1000 de petale. Putem să ne imaginăm cum ne aruncăm într-o lumină puternică. De obicei, atunci când vizualizăm lumina, putem trăi niște stări sublime, vizualizarea luminii exterioare ne face să o simțim și să aprofundăm această stare și în interior și să ne apropiem cât mai mult de sinele nostru divin. Să pun dacă mai este cineva care nu și-a închis gata, cineva nu și-a închis microfonul. Bun. Această chakră își dorește să fie într-o uniune completă. Să știți că avem cuplurile spirituale, sunt și mai puțin întâlnite. Astfel de cupluri îl consideră pe celălalt parte din ei, sunt cei care devin o singură persoană, cei care trăiesc extazul prin celălalt în fiecare zi, așa cum este Bogdan. Este atrasă de persoanele cărora nu le este frică să-și pună la îndoială propriile idealuri și credințe și își doresc mereu pe cineva care trăiesc în afara zonei de confort, nu se dau înlături, să admită dacă greșesc sau că nu cunosc soluția. Sunt acele persoane dornice să evolueze alături de celălalt, iar în disarmonie veți fi atras de persoane cărora le este frică să învețe și să aprofundeze potențialul conștiinței, persoane care sunt foarte dogmatice, care nu ies din reguli, persoane care se definesc mai mult după ceea ce fac și responsabilitățile pe care le au decât ceea ce sunt, da? Deci eu nu sunt Andreea sau eu nu sunt o persoană care vă vorbește dumneavoastră aici, nu sunt o iubită sau o prietenă, eu sunt, da? Este un alt adevăr spiritual la care trebuie să meditați. Cine sunt eu? Să vă răspundeți la această întrebare, pentru că munca sau profesia sau statutul social nu este ceea ce vă definește. Acum o să facem și meditația cu Sahasrara chakra, să văd că am reușit să umplem o oră și jumătate de conferință. Așa, medităm. Ne pregătim acum, ne focalizăm în zona din creștetul capului. Putem duce ochii ușor către partea de sus a capului pentru a ne focaliza și mai bine. Începem acum această exemplificare cu Sahasrara, conexiunea cu Divinul.
suficient. Deci toți cei care ați rămas până acum, o să vă rugăm să ne scrieți pe teiubesc@școalaiubirii.ro să vă primiți bine meritata excursie. Da, cred că aceasta a fost cea mai frumoasă meditație dintre toate. Um, Ce să vă spunem? Ca și la început, este important să credeți în acești centri de forță și să lucrați cu ei. Pentru că a ne asculta nu este suficient, da? Deci este nevoie să practicați în fiecare zi. Sperăm că v-a plăcut prima emisiune, prima conferință pe care am susținut-o. O să, dacă aveți întrebări și vreți să ni le adresați acum, vă invităm și pe site-ul nostru, pe școalaiubirii.ro. Vă puteți abona acolo la newsletter, unde pe baza acestui abonament la newsletter, puteți veni de 3 ori gratuit la clasele noastre de yoga pe care le avem în fiecare vineri de la 19:30 în București și, desigur, în taberele spirituale. Și adresa de mail la care ne puteți scrie o găsiți tot pe site. Aceasta este teiubesc@școalaiubirii.ro. Da? Puteți să ne dați un like și pe Facebook, să ne faceți o recenzie pe TripAdvisor și o să ne revedem din nou pe vinerea următoare în același cadru de conferință online. Iar aceasta o să o urcăm și pe YouTube și o să o găsiți tot pe contul nostru Școala Iubirii. Vă mulțumim că ne-ați ascultat în această seară și că ați fost alături de noi și vă dorim o seară frumoasă în continuare și un weekend minunat. La revedere! La revedere!